Salutare, Tacane, și bine vă găsit la al doilea episod din Shadow Fight. Aseară, da, am făcut un episod și l-am postat azi. Deci foarte mai puțin mai mult. Deci, hai să începem. Bă, nu pot! Nu, da, hai să începem. Level 17 și l-am bătut pe bodyguardul ăla care vrea să-l bat aseară. Și n-am reușit. Deci, da, pasă-l vreau. Uite că am închis camera. Dar nu încă că se vede. Atunci, ce-i mă asta? Ăsta e al lui Hermit. Avea magie. Da, deci tot pe ăsta vreau, că-i neche. Ce care vreți, hei, v-am zis în seara. Ce-mi crede asta? Și magie. Așa. Sabia am luat. Am luat uite asta. Cum bă, nu l-am bătut? A, nu am luat. Dar mă jucă cu el, nu? Da, seară nu am jucat după aia. Până acum aveam level 8. Nu puteam atât. Atunci pornită. Mai bine. Bă, stai. Da, mai bine. Nu, mai bine cu asta. Sau cu multă mai bine. Amândouă că sunt încurcat. Mă încurcă așa acolo. Bă, ce bă. Bă, cum a atins? Stai că fac și asta. Mă face combo. M-a prins în combo ca Minecraft. Am și Minecraft pe laptop, dar pe mine am încărcat cum să filmez de pe ăla, să fac un nou canal și o să filmez. Pe Minecraft am contul lui Rocket XD, că sunt vrăișorul lui și vine acum la mine. V-am zis. Da, bine, pa. O să vin și o să mă joc. O să iau telefonul afară, o să filmez și încă un episod, dar o să fiu alături de el. Când eu să ies afară, vine și Cristi. Se cheamă Cristi. Da, pe canal așa cheamă. O să fac chestii. Eu vin un coci. Mamă, vreau să fac aia. O să stai așa și pong.
Deci, asta ar trebui să mă agradez. Deci v-am zis aseară cum să vă băgați, dar eu am hack. O să-mi cac cum o cale și deci ea filmează mai tot așa. Vă rog să vă abonați. Pare să cred. Am pierdut vreo 3 minute, da. 3 minute dacă aveam. Nu, un minut am pierdut ce așa. Ăsta care nu mai iese de acolo înseamnă semnul puternic. Big boom, nu mai sunt puternic. Dar jos. Hai, dă-mă mai tare. Dă-mă mai tare. Hai, dă-mă. Ce puțin eu. Bă, deci ăsta nu mi-a absolut nimic. Ia tot timpul. Am pus pauză din greșeală. Bum, și l-am bătut. Cam atât pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Apăsați un buton de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, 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 pa.